Bine v-am regăsit la un nou vlog Marca Troti. După cum v-am obișnuit deja, eu sunt Anita, gazda dumneavoastră, și împreună cu acești băieți tare simpatici din spatele camerelor vă prezentăm noutățile de pe troti.ro. Și bineînțeles, dragilor, colegul nostru Antonio, ca de fiecare dată, ne aștepta deja aici în parc. Antonio, bine te-am regăsit. Bine te-am regăsit și eu, Anita. Zi-mi, te rog frumos, cu ce ai venit azi la noi? Așa, Avem da. noul produs BSK Sprint. Ok. Un scuter pe benzină, 49 de centimetri cubi, limitat la 45, e nevoie de permis să începem cu treaba asta ca să Deci nu avem murim. nevoie de permis de Categoria conducere B sau AM. pentru acest model. Ok. Poate fi folosit în flote, poate fi folosit pentru curieri. Mai spune-ne niște lucruri despre modelul ăsta. Cum spuneam mai devreme, e nevoie de permis, avem 49 de centimetri, viteză maximă 45, vine cu frână pe disc pe față, tambur pe spate, un motor într-un cilindru, 4 timbi, răcire pe aer, un consum foarte mic de 2%. Deci ăsta ar fi un scooter, să zicem, foarte bun pentru livratori, de exemplu. Clar. S-ar încadra foarte bine, spuneai că este pe benzină. Pe benzină, da. Este pe benzină, deci cu siguranță ai mai multă mobilitate Destul prin de oraș. fiabil, ca dimensiuni destul de micuț, are 1,75 m, 175 și lungime, un apartament de 120, de 1,20 m. Da? Adică distanța între roți. Da. Cât costă? Ia zi-ne. Prețul este, cred că cel mai mic de pe piață, 6.290 de lei, Și asta fără reducere. fără reducere, Că da. mai apar campanii, promoții, trebuie să stați cu ochii pe site să vedeți acolo când mai prindeți o reducere, dar prețul Prețul general întreg, este prețul general- 6.290 de lei, exact, așa cum se vede. Excelent. E un preț mai mult decât accesibil. Bun, să înțeleg că acum vine partea în care zici că tu nu știi să mergi pe ele și că trebuie să facă un test drive. L-am învățat deja, exact, știi foarte bine partea asta, îți revine ție ca de obicei. Te rog să iei și pe oamenii noștri la o plimbare, să vedem cum se ține scuterul ăsta, cum Sigur. se ține modelul ăsta și pe drum. Hai să facem. Și avem aici un model Sprint, 49 de centimetri cu motor de benzină, 4 timpi. Este varianta care se conduce cu permis categoria B sau AM. E mai bună pentru curier, pentru flote de curier. Ce avem aici în partea din stânga este butonul de lumini, fază lungă, fază scurtă. Avem semnalizările care revin pe poziție în momentul în care apăsăm pe buton. Avem un claxon, avem kill switch-ul și avem pornirea electrică, bineînțeles are și pornire electrică. O viteză maximă de 45 de km la oră, un afișaj analogic, de data asta nu este digital. Oglinzi, semnalizări, stop pe frână. Este un scooter destul de ușor de utilizat, dar să nu mai zic că este foarte, foarte micuț ca dimensiuni, vă încadrați ușor pe bandă, nu încurcați în mers pe nimeni. Să ne mai plimbăm un pic, să vedem cum se simte mers. Așa cum vă spuneam, e un motor de 49 de centimetri, alimentat pe benzină pe injecție, nu este carburație. Avem frâne pe disc și tambur, față-spate. Dimensiune de 1,77 m. Avem și portbagaj, o să-l vedeți în prezentarea de astăzi. Un consum, asta e foarte important, un consum de 2 litri la 100 de kilometri, ceea ce este undeva la 12 lei pe 100 de kilometri. Deci vine 3 galami cu 3 variante de culori. Avem pe albastru, avem pe gri și avem pe argintiu. Și în principiu cam asta e. Dragilor, acesta a fost modelul Sprint. Nu uitați, găsiți zeci de alte modele pe troti.ro, iar cu mine vă revedeți, bineînțeles, la următorul vlog. Până atunci, rămâneți cu ochii pe noi!